filmăm pe Vrociu. Hai să-l filmăm. Hai să-l filmăm. Îl filmăm pe brațul? Da? Haide. Haide, fă show. El l-a visat pe brațul că vorbea. Ce-ai făcut? El l-a visat pe brațul că vorbea. Ia uite, te-a visat că vorbeai și tu nu scoți niciun cuvânt, ești mut. Mut, mut. Ia uite cum dă din aripi. Brătălin. Ce spasme are. Bau? Cucu, bau? Ce faci, mă, acolo? Ce-i zborul? Gâri, gâri, gâri. Și ce spunea când vorbea? Ce spunea când vorbea? Nu știu ce spunea. Plângea și zicea că e ceva, că e foame, că nu știu ce. Normal. Normal. Ce altceva să spună broascu? Yes. Îți pui jumătate cafea? De ce nu mai avem? Cafea avem, exact.